Mi-am luat recomandarea să tot de cafea. Ce n-am luat de cafea? Trebuie să iei fața jumătate. Vreau și eu. Eu n-am știut să-i deschid telefonul, mamă. Hai, tati. O sună pe el, pe mine, nu așa. Și pe, cred că și pe mine mă sunați într-o zi după ce te-am sunat. Nu ți-am dat. Dai și pe mine Nu mi-ai dat, că am zis că nu Când am fost la Ghia. de pe ăsta. I-am zis că nu veni. Ia după ce se foarte bine 38. Asta am cu foarte bine. Auzi, Nu mers. dar vede, asta e ca tine. Tu mi-ai salsul. După ce, sorry. Erau două până. Știi, și am scris una toată cât e ăsta. Bine, Auzi, de la 65% era 39. Zicea Adriana, nu zicea Adriana către mine. Dacă îmi pui două, cât îmi lași? Da, și eu, deci eu le-am pus, știi? Maximul de reducere. E, deci dacă îmi pui două, cât îmi lași? normal. Oricum am fost. Și eu luat, el l-a cumpărat cu 39, l-a cumpărat cu 65. Este catalog, nu? Ideea să-ți de ție restul de bani, dar am zis că nu. Dacă el și eu, dacă nu și-l vindea, rămânea cu el. Dar oare cine o mai Da, de ce nu?